Bună ziua! Astăzi vă voi explica despre modurile sau scările muzicale formate din 2 până la 5 sunete. Se numesc moduri populare, moduri modale, din sistem modal, pentru că se folosesc în muzica populară și sunt diferite față de gamele obișnuite care le știm noi. Există și moduri populare formate din 7 sunete, care au altă structură de semitonuri și tonuri față de gamele majore și minore. Acum vom vorbi deci despre aceste moduri sau scări muzicale formate din 2 sau 5 sunete, deci care se folosesc în muzica populară și în folclorul copiilor de multe ori. Avem aici un tabel și observăm. Deci scările oligocordice sau prepentacordice. În mare sunt cam același lucru. Scări oligocordice sunt scările de 2, 3 sau 4 sunete. Diferența este așa, deci scările oligocordice, da? Bicordiile, adică formate din 2 sunete, au o succesiune treptată, da? A sunetelor, la, sol. Deci se numesc bicordii, 2 sunete alăturate, la, sol. La, sol, la, sol. Aceasta este o bicordie, da? Face parte din scara oligocordică și se numește bicordie de la 2 sunete și sunt alăturate, da? Mers treptat. La, sol. Bitonia, tot 2 sunete sunt în scara muzicală, dar observați că sunt și prin salt, adică sol, mi. Între cele 2 sunete mai există aici la mijloc sunetul fa, ca și interval, da? Acesta este un interval, un salt de terță mică, da? Sol, mi. Apoi avem tricordiile și avem 3 sunete, un mers, o scară muzicală formată din 3 sunete și 3 sunete alăturate, da? Si, la, sol. Observați că sunetele sunt la rând, da? Si, la, sol. Deci tricordia este formată din 3 sunete alăturate, da? Face parte tot din scara oligocordică. Si, la, sol. Tritonia, tot scară muzicală formată din 3 sunete, dar se cântă și cu sunete alăturate și prin salt. Aici avem la, sol, sunete alăturate, la, sol, apoi sol, mi, salt, sol, mi, da? Deci o combinație între sunete alăturate și sunete prin salt. La, sol, sunete alăturate, sol, mi, salt. Tritonie, da? La, sol, mi, 3 sunete. Primul mers este mers treptat, al doilea mers este prin salt. Mai avem tetracordiile, care tot așa face parte din scara oligocordică. Tetracordiile sunt scări muzicale formate din 4 sunete. 4 sunete care vin succesiv, adică unul după altul, da? Mers treptat. Și avem aici sol, fa, mi, re, format din 4 sunete, unul după altul. Sol, fa, mi, re. Tetratoniile sunt scări muzicale formate tot din 4 sunete, în care întâlnim mers treptat, dar și mers prin salt. Și avem la, sol, mers treptat, sol, mi, salt, mi, do, salt, da? Și ar fi scara muzicală la, sol, mi, do, la, sol, mi, do. Deci diferența între cordii și tonii este că succesiunea sunetelor este treptată în cordii, adică în bicordii, tricordii, tetracordii, sunetele vin treptat unul după altul. În tonii
adică în bitonii, tritonii și tetratonii, în aceste scări, sunetele vin și treptat și prin salt. Și am să vă dau exemple și câteva cântece care au aceste scări muzicale. Mulțumesc!